Veți asculta un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca. Cu voia Domnului am ajuns la cea de-a șasea lecție din studiul cărții Proverbelor, Familia Înțeleptului. Conform celor precizate în această carte, casa sau familia poate fi o grădină cu flori mari, mici, sau un teren neîngrijit, o mlaștină sau un teren stâncos, plin cu spini. Familia poate să fie o casă cu ziduri și frumoasă, sau poate să arate ca un șantier neterminat, sau ca o fostă construcție dărâmată. Haideți să citim în capitolul 14, versetul 11, această realitate. Casa celor răi va fi nimicită, dar cortul celor fără prihană va înflori. Un peisaj minunat. 12:7. Imaginea construcției. Cei răi sunt răsturnați și nu mai sunt, dar casa celor neprihăniți rămâne în picioare. În familie, fiecare persoană își are locul ei, fie că e vorba de cei bătrâni sau de cei mici, sau de soții de la care pornește familia, căci fiecare etapă din viață își are farmecul ei și în familie trebuie gustat. Pentru copii trebuie să fie o plăcere copilăria, pentru cei tineri căsătoriți o împlinire familia și pentru cei bătrâni familia nu trebuie să fie o povară, ci dimpotrivă o ultimă satisfacție în lumea aceasta. În 17:6, înțeleptul notează: copiii copiilor sunt cununa bătrânilor și părinții sunt slava copiilor lor. Fiecare să fie încântat de ceilalți. Asta înseamnă că fiecare este mulțumit și în dreptul său. Lecția din această seară am împărțit-o în două. Într-o primă parte vom privi la cei doi soți, iar într-o a doua parte la ceilalți membri ai familiei și chiar la familia întreagă. În 14:1 este scris: femeia înțeleaptă zidește casa, iar femeia nebună o dărâmă cu însăși mâinile ei. Versetul acesta cu siguranță îl putem lua și în dreptul bărbatului. El poate să ridice casa sau poate să o ruineze. Cum se comportă doi soți înțelepți? În primul rând, am notat, înțelepții primesc partenerul de viață de la Domnul sau în colaborare cu Domnul. 18:22. Cine găsește o nevastă bună, găsește fericirea. Este un har pe care îl capătă de la Domnul. După ce Domnul dă înțelepciune, am învățat la momentul potrivit că poate să ne umple de o multitudine de daruri. Și printre darurile care le primim de la Domnul, unul dintre cele mai prețioase este partenerul de viață. 19:14. Casa și averea le moștenim de la părinți, dar o nevastă pricepută este un dar de la Domnul. Și cred că o nevastă pricepută se asociază cu un soț înțelept. Ce diferență între ceea ce scrie în versetele care vi le-am dat și ceea ce scrie în capitolul 11, versetul 22. Aici figurează un alt criteriu de alegere în căsnicie. Criteriul care datează din vremuri străvechi. Femeia frumoasă și fără minte este ca un inel de aur pus în râtul unui porc. Ce imagine dezgustătoare! Deci, haideți să lăsăm să primeze înțelepciunea asta în dreptul celor care nu s-au căsătorit. Ceilalți doar avem satisfacția dacă am făcut-o în felul acesta. Soții înțelepți vorbesc numai înțelept.
din gura lor se vor auzi doar cuvinte înțelepte. 16:21. Pentru că cel mai mult vorbește omul acasă. Cine are o inimă înțeleaptă este numit priceput, dar dulceața buzelor mărește știința. Unde ai putea să fii mai dulce în vorbire decât acasă? 23. Cine are o inimă înțeleaptă își arată înțelepciunea când vorbește și mereu se văd învățături noi pe buzele lui. Deci, înțelepciunea ți-e face să vorbești plăcut, dar nu rămâi monoton și nu te repeți. Se vor găsi noi expresii, se vor explora noi domenii, ca de fiecare dată să fii și încântător și să aduci o noutate. 25:24. Aici deja observăm partea negativă a lucrurilor. Mai bine să locuiești într-un colț pe acoperiș decât să locuiești într-o casă mare cu o nevastă gâlcevitoare. Iată ce neplăcut este. Îți vine să te refugiezi dacă ai parte, în ghilimele spus, de o multitudine de cuvinte neînțelepte. 27:15-16. Aceeași idee este reluată. O strașină care picură necurmat într-o zi de ploaie și o nevastă gâlcevitoare sunt tot una. Deci omul care vorbește într-una, cine oprește, parcă oprește vântul, că de regulă curenții aduc norii și apoi se declanșează ploaia, și parcă ține unde lemnul în mâna dreaptă. Frași și surori, bărbați și femei, lucrul acesta este scris în dreptul femeilor, dar se poate întâmpla și în dreptul bărbaților atunci când nu sunt înțelepți. Învățați-vă să nu vă scoateți partenerul din casă prin prea multă vorbărie, prin o gălăjie permanentă. Să-i placă celuilalt să te asculte, să-i fie dor să vorbești. Asta nu înseamnă să ai momente când te blochezi. Mai sunt astfel de situații în familie când unii la supărare nu vorbesc. Dacă ar putea nici să nu gândească până sunt supărați, i-am felicitat și le-am dat aprobare. Dar numai să gândești într-una rău să nu vorbești deloc, asta nu e o mare afacere. Hai să citim un verset pozitiv în final, 31:26. Aici este prezentată așa numita femeie ideală. Eu îi zic înțeleaptă. Ea deschide gura cu înțelepciune și învățături plăcute îi sunt pe limbă. Deci, primul criteriu este înțelepciunea. Și al doilea, care este o anexă a înțelepciunii, este frumusețea sau armonia limbajului. Să se merite celui care ne ascultă să ne audă, să o poată face cu plăcere, să fie utilitate în ceea ce spunem. Să nu vorbim doar să fie vorbit și cu atât mai mult să nu vorbim neplăcut. Dacă vor fi doar cuvinte plăcute între soți și va fi o comunicare bună, de aici se poate porni mai departe. Dar dacă nivelul acesta nu este realizat, nu se poate clădi în continuare. Limbajul înțelept. Apoi cei doi soți înțelepți trăiesc într-o permanentă și profundă iubire. Proverbe, capitolul 5, de la versetul 15. Este o prezentare figurativă, alegorică, dar totuși atât de simplu de a fi înțeleasă. Bea apă din fântâna ta, că setea este specifică omului, și din izvoarele puțului tău. Ce, vrei să ți se verse izvoarele afară și să scurgă râurile pe piețele de obște? Lasă-le să fie numai pentru tine și nu pentru străinii de lângă tine. Deci, dacă trebuie să discutăm ceva, dacă trebuie să ne împărtășim sentimentele, aceasta trebuie să deruleze totalmente în interiorul familiei. Nu lăsați ca lucrurile care sunt confidente să iasă în afara perimetrului casei. Aici trebuie să-ți exprimi și bucuria și aici trebuie să fie înfrânte și necazurile.
Nu te bucura cu străinii și nu-ți plânge durerea la străini. Și cu atât mai mult, nu-ți extinde iubirea, în mod special în plan familial, conjugal, în afara familiei, nici măcar sentimental, de cum în mod fizic. Izvorul tău să fie binecuvântat și bucură-te de nevasta tinereții tale, cerboaică iubită. Dacă veți studia Vechiul Testament, expresia de cerboaică este o nominalizare frecventă a unei femei plăcute care este iubită de soțul ei. Căprioară plăcută, fiind bătat tot timpul de drăgălășiile ei, fiind drăgostit necurmat de dragostea ei. Între creștini, expresia cu luna de miere nu are ce căuta. Între creștini, dulceața ține toată viața. Rețineți comparația, să fim bătat. Vă dați seama ce înseamnă să fii beat? Beat de iubire, în sens pozitiv. Să fii încântat, să fii fermecat. Să fii atras în mod irezistibil de celălalt partener. Și asta fără vreo pauză, fără vreo breșă. Sarcina aceasta revine deopotrivă celor doi. Pavel notează pe linia aceasta ca fiecare să aibă grijă de partenerul său. Soților le cere să fie îmbătați de iubire, dar și soțiilor le cere să fie drăgălașe păstrând expresia de aici. Nu reci, nu acri. În familie nu este loc pentru așa ceva la înțelepți. Doar nebunii se comportă dur și rece. Dacă așa înțelegem lucrurile, și aici vreau să mai fac o precizare, în Scripturi figurează și cartea Cântarea Cântărilor. Și nu poate fi negat nici aspectul ei legat de viața de familie, și nici aspectul ei spiritualizat. Privind în familie lucrurile care sunt scrise acolo, sunt valabile. Dar în afara familiei ar deveni ceva foarte păcătos. După aceste versete figurează un altul care dovedește că dacă cei doi soți se iubesc, curvia este o nebunie. Dacă soții sunt înțelepți, se iubesc și dacă ajung să curvească, înseamnă că sunt nebuni. Iată ce scrie versul 20. Și pentru ce? Adică e nonsens. Fiule, ai fi îndrăgostit de o străină și ai îmbrățișa sânul unei necunoscute. Și întrebarea rămâne. Pentru ce? Nu ar fi corect, nu ar fi necesar, nu ar fi plăcut, ar fi un păcat grav. Citim și din 6:32. Dar cel ce prea curvește cu o femeie este un om fără minte. Singur își va pierde viața cine face așa. Nu va avea decât rană și rușine și ocara nu îi se va șterge. Nu doar pentru că va stârni gelozia soțului acelei femei, dacă este cazul uneia căsătorite. Dar, uitați-vă în capitolul 7, spune de la versetul 7. Am zărit printre cine încercați, am văzut printre tineri pe un băiat fără minte. Cred că n-ar fi vorba de cineva căsătorit pe care să-l desprinzi de lângă un alt partener. Lipsa înțelepciunii și nebunia păcatului curviei, care din nefericire în vremea noastră face ravagii, te-ar duce la locașurile morții. Așa se încheie versetul 27 din capitolul 7. Domnul să ridice standardul de iubire în familiile credincioșilor. Și ei, cu
cu un limbaj înțelept și cu maniere sfinte să recâștige dacă au pierdut relația între cei doi soți. Efectiv, uneori ne este milă de unii familiști. El e necăjit, conduce rău și ea plânge că nu se împacă. Și când te uiți la ei, ce-ți dai seama? Nu pricep. Deci amândoi socotesc că ar trebui să fie bine, numai că nu le iese pasența. Înțelepciunea rezolvă ecuația aceasta și aduce iubirea. Și când iubirea este instalată, toate celelalte legi cad. Nu mai trebuie alte reglementări care să țină familia pe drumul realizării ei. Tot în privința aceasta am notat, cinstea înțelepților îi ocrotește de puterea ispitei, de nebunia păcatului. Iată ce scrie în capitolul 2, de la versetul 10. Căci înțelepciunea va veni în inima ta și cunoștința va fi desfătarea sufletului tău. 16 în continuare. Ca să te scape și de nevasta altuia, de străina care întrebuințează vorbe ademenitoare, care părăsește pe bărbatul tinereții ei și uită legământul Dumnezeului ei. Casa ei pogoară la moarte și drumul ei duce la cei morți. Niciunul care se duce la ea nu se mai întoarce și nu mai găsește cărările vieții. Eu nu spun că este un risc iminent pentru careva să-și abandoneze familia, dar e suficient de păcătos să te gândești, alt soț ar fi mai bun, altul m-ar iubi altfel. Fă tot ce poți ca să ajungă al tău să te iubească, așa cum îți visezi și cum îți dorești. Și pentru noi, corolar, aceleași lucruri ar fi real. În capitolul 5, vă citesc de la versetul 9, ce efecte dezastroase aduce dezmembrarea familiei, orientarea în afara ei și căderea în ispitele imoralității. Ca nu cumva să-ți dai altora vlaga ta și unui om fără milă anii tăi, ca nu cumva niște străini să se sature de averea ta și tu să te trudești pentru casa altuia, ca nu cumva să gem la urmă când carnea și trupul ți se vor istivi și să zici, cum am putut eu să urăsc certarea și cum a disprețuit inima mea mustrarea? Îmi vine în minte situația unui italian despre care mi-au povestit frații când am fost la Roma. El a fost un patron cu o activitate economică prosperă, dar a fost foarte imoral și a schimbat nu știu câte neveste. Unile s-au ales fiecare cu câte o casă. El actualmente are în jur de 60 de ani sau chiar peste. Lucrează pe șantier zidărie și locuiește pe chirie. Foștii lui patroni asociați au blocuri întregi și din milă, acum fiindcă este bătrân și a fost colegul lor, ba încă a fost fondatorul uneia dintre firmele acelea, s-au hotărât să-i facă o garsonieră toți și să-l lasă acolo să nu moară în stradă. Iată cum a fost ruinat sufletește și material, în plan familial, fiindcă s-a abătut de la normele familiei. Mai citesc și din capitolul 22, versetul 14. Gura curvelor este o groapă adâncă. Pe cine vrea să-l pedepsească Domnul, acela cade în ea. Este foarte curios acest verset. Dacă este supărat Domnul pe cineva, îl poate îngădui la ispita curviei. Și nu este o ispită ușoară. Dar pe înțelept Domnul va proteja. 23 cu 27. Căci curva este o groapă adâncă și străina o fântână strâmtă. Și este extrem de dificil ca cineva să se mai ridice. Posibilitățile sunt atât de reduse. Nu vrem să tăiem șansa nimănui.
dar lupta va fi pe viață și pe moarte. Și mă adaug 12:4, concluzionând ideea cinstei în antiteză cu nebunia acestor stări. O femeie cinstită este cununa bărbatului ei, dar cea care îi face rușine este ca putregaiul în oasele lui. Faceți diferență. Să ai cunună pe cap sau să ai cancer la oase. Ce diferență enormă! Să privim acum la cei din familie văzându-i ca soți. Pentru părinți înțelepți, prioritatea lor este educația copiilor. 22:6. Învață pe copil calea pe care trebuie să o urmeze și când va îmbătrâni, nu se va abate de la ea. Asta nu înseamnă că atunci când va fi mare, nu poate să devieze. Problema se pune altfel, între începutul vieții și sfârșitul ei. Dacă el rămâne credincios, educația părinților îi va sluji până închide ochii. Este dovedit faptul că ceea ce se imprimă în copil în primii ani de viață și până la maturitate când pleacă de acasă, rămâne atât de puternic scris, încât nici bătrânețea cu uitarea ei nu o șterge. 20:11. Copilul lasă să se vadă încă din faptele lui, dacă purtarea lui va fi curată și fără prihană. Asta înseamnă că părinții pot să vadă care sunt slăbiciunile copilului, care sunt înclinațiile lui și în funcție de aptitudini și de ispite să îl educe corespunzător. Aici, versetul acesta nu vrea să spună că dacă copilul este înclinat într-o anumită direcție, el nu poate fi orientat pe direcția cea bună. Dacă îl lași, acolo se duce. Dar dacă ne luptăm pentru educația lui, el poate fi corectat. În capitolul 4 avem câteva cuvinte care arată dorința profundă a părinților în privința educării copiilor. Citesc de la versetul 4. El, adică tatăl, mă învăța atunci și îmi zicea: păstrează bine în inima ta cuvintele mele, păzește învățăturile mele și vei trăi. Dobândește înțelepciune, dobândește pricepere, nu uita cuvintele gurii mele și nu te abate de la ele. Și se încheie cu versetul 13. Ține învățătura, nu o lăsa din mână, păstrează-o, că ceea este viața ta. Deci, trebuie să îi facem pe copii să înțeleagă că de felul în care se vor forma va depinde toată viața lor și chiar viața veșnică. Să vadă urmările. Pot să-i fie puse în față exemple. Uite, cine a ascultat și a fost înțelept și cu minte, a avut binecuvântare, progres. Celălalt s-a pierdut, s-a ruinat și a ajuns sub blestem și sub moarte. Dar pe lângă învățătură, părinții înțelepți folosesc disciplinarea ca metodă de formare a caracterului. Să citim câteva versete, 13:24. Dacă le vor citi sau le vor auzi și copiii, poate îi vor înțelege mai bine pe părinți. Cine cruță nu iaua, urăște pe fiul său, dar cine îl iubește, îl pedepsește îndată. Deci, atunci când s-a greșit, ca să nu mai apară o a doua greșeală soră cu prima. Fiindcă atunci intră și conștiința copilului pe rol și dacă este pedepsit pe proaspăt, sunt șanse mult mai mari să înțeleagă vinovăția sa. 19:18. Aici avem o perimetrare, să nu ne ducem în cealaltă extremă.
pedepsește-ți fiul, căci tot mai este nădejde. Dar nu dori să-l omori. Deci, unii poate renunță la pedeapsă la gândul că nu mai poate fi îndreptat, n-ai ce-i mai face. Sau alții pot să-l pedepsească până la maxim, să spună ori fac din tine ce vreau, ori te omor. Și nu că sunt gata părinții să facă una ca asta, dar se mai scapă uneori și spun, poate. 22 cu 15. Nebunia este lipită de inima copilului, dar noiaua certării o va deslipi. Deci, mustrarea, certarea, nu este bine, nu este corect. Și copiii au un anumit fel în mintea lor de a recepta mustrările, încât mai degrabă ar dori să ori să nu mai facă, ori să se oprească mama și tata cu dădăcitul. Dar este nevoie să le fie spus, noiaua certării alungă nebunia și aduce înțelepciunea. Și 23 cu 13 la 14. Nu cruța copilul de mustrare, că dacă îl vei lovi cu noiaua, nu va muri. Lovindu-l cu noiaua, ai scos sufletul din locuința morților. În țările occidentale, în mod deosebit, dacă copiii se aleg cu vânătăi, părinții pot fi arestați de urgentă. Eu i-am sfătuit ca niște părinți înțelepți să-și regleze pedepsile după legislație și să procedeze în așa fel încât să nu elimine mustrarea și pedeapsa, dar fără să ajungă în postura de a intra în conflict cu legea. Asta nu înseamnă că vom merge la extreme în situația aceasta, dacă ni se va cere să-i lăsăm de capul lor. Dar putem să funcționăm înțelept, fără să ne creăm bătăi de cap atunci când putem să nu le avem. Mă opresc aici cu versetele privind pedeapsa, ele mai sunt, ideile sunt aceleași. Trecem la partea a doua, familia întreagă. Privind la copii, ei sunt bucuria sau necazul părinților. Iată ce scrie în Proverbe 10:1. Un fiu înțelept este bucuria tatălui, dar un fiu nebun este mâhnirea mamei sale. Acest verset este foarte relevant. Dacă copilul este bun, și tatăl ajunge să se bucure, măcar că o femeie este mai sentimentală. Dar dacă copilul este rău, cea care se mâhnește cel mai mult este mama. El este mâhnirea mamei sale. Chiar dacă unii părinți trăiesc asemenea dureri de inimă sau de cap, Dumnezeu să toarne în locul mâhnirii bucurie, să poată să se bucure de lăstarele care au venit în familia lor. Citim și 17:21 pentru a întări aceeași idee. Cine dă naștere unui nebun? Deci un tată înțelept nu se poate bucura decât de un copil înțelept. Un înțelept nu se poate bucura de un nebun. Dar și tatăl unui nebun nu poate să se bucure. Copiii trebuie să știe, rămânând în același capitol, că dacă vor face necaz la părinți, își vor pierde drepturile de după părinți. 17:2. Un argat cu minte stăpânește peste fiul care face rușine. Deci poate altul să intre în drepturile lui și va împărți moștenirea cu frații lui. Copiii trebuie să știe că ascultarea aduce binecuvântare și blestemul aduce pedeapsă. Nerespectarea poruncii a cincea atrage mânia lui Dumnezeu. Porunca aceasta în mod deosebit este punctată și în Noul Testament. Proverbe 6 de la versetul 20. Fiule, păzește sfaturile tatălui tău și nu le păda învățătura mamei tale. Leagă-ți-le necurmat la inimă, atârnă-le de gât. Ele te vor însoți în mersul tău, te vor păzi în pat și îți vor vorbi la deșteptare. Deci cu zi, cu noapte, copiii trebuie să fie marcați de glasul tatălui și de vocea mamei. Să le audă în urechi și să le răsune în inimă. Ca pașii lor să meargă pe cărarea neprihănirii. Citim și 13:1. Un fiu înțelept ascultă învățăturile tatălui său. Deci un copil inteligent ascultă. Și dacă tata spune ceva greșit, îl ascultă cu respect și va proceda cum este bine. Dar batjocoritorul n-ascultă mustrarea. El nu acceptă. Nebunul, fie că e vorba de copil, fie că e vorba de omul mare, nu se lasă corectat și îndrumat. De aceea,
Nu iau, în Proverbe este prevăzută și pentru copil și pentru nebun. Pentru copii o folosim noi, pentru nebunii mari o folosesc autoritățile statului. Și ei recur la forță, privează de libertate. Și noi putem să recurgem la asemenea metode raportate dimensionat la copii. Asta nu înseamnă că trebuie să-i legăm cu mâinile la spate, am zis doar să-i privăm de libertate, dacă este cazul. Să le fie tăiată porția de joacă sau anulată vreo excursie sau ceva de genul acesta, în funcție de situația existentă. Din Proverbe rezultă că cei care au părinți înțelepți sunt cei mai fericiți copii. Părinții lor sunt neprihăniți și aceasta este o binecuvântare pentru copii. 13:22. Omul de bine lasă moștenitor pe copiii copiilor săi, dar bogățiile păcătosului sunt păstrate pentru cel neprihănit. Apoi 14:26. Cine se teme de Domnul are un sprijin tare în el și copiii lui au un loc de adăpost la el. Peste generații, evreii sunt favorizați datorită părinților lor. Eu am urmărit puțin în vremea noastră niște spițe de neam și am văzut că lucrul acesta este valabil. Părinții sau bunicii neprihăniți, prin viața lor, transmit fericire copiilor, nepoților și celorlalți urmași. De aceea, în mod special, cei care avem sau aveți părinți neprihăniți, înțelepți, cinstiți-i corespunzător, căci beneficiați de pe urma lor. Și 20:7, cel neprihănit umblă în neprihănirea lui, ferice de copiii lui după el. Efectiv, semnul exclamării de aici își merită sensul. Ferice de copiii celui neprihănit, ferice de urmași înțeleptului, mult mai ferice decât de urmașii bogatului, mult mai ferice decât de urmașii celui de neam mare. Dacă ne vine fericirea prin cei bătrâni, haideți să ne oprim puțin în dreptul lor, acolo unde ei mai există și Domnul nu i-a luat acasă și ni-a mai lăsat în casă. În 16:31, înțeleptul notează: perii albi sunt o cunună de cinste, ea se găsește pe calea neprihănirii. Ce împlinire pentru un om care se uită în viața lui în urmă, spunând ca Samuel, am albit? Faceți-mi analiza vieții și dacă am greșit, refac situația și plătesc datoriile. Și ei au spus, nu, ai fost corect. Dar ce cinste ar fi pentru un bătrân să-și poarte povara păcatelor de peste ani și să n-aibă ce să povestească nepoților săi? Cu aceasta nu vrem să anulăm dreptul de mântuire a celor care s-au întors la Domnul la bătrânețe, dar nu vrem să anulăm nici răsplata celor care o viață au slujit pe Dumnezeu. Ea nu poate fi anulată. Citesc și 20:29. Slava tinerilor este tăria, dar podoba bătrânilor sunt perii albi. Știți că la tineri nu le place dacă încărunțez repede. Dar bătrânii văd acumulați în perilor albi toate amintirile vieții. Nu mai pot să muncească cum au făcut-o, nu mai pot să alerge pe unde au fost. Le-au rămas amintirile albe ca părul dacă au fost înțelepți și neprihăniți. Așadar, ei sunt patriarhii de cinste ai casei. În vechime, când oamenii trăiau mai mult, cu sutele de ani, patriarhii aveau o valoare enormă. Ei chiar conduceau generații la rând. Dar pentru anii câți îi avem, potrivit cu longevitatea vremii noastre, haideți să ne cinstim bătrânii și femeile în vârstă. Bătrânii, cum spuneam deja, sunt promotorii binecuvântării. Prin ei, cel îmbătrânit de zile transmite binecuvântarea și oferă făgăduințe. Citesc din capitolul 17, versetul 13. Celui ce întoarce rău pentru rău, nu-i va părăsi răul casa. Iată cum efectele în rău se transmit chiar și după moartea ta. Dar în mod
special în timpul vieții. Întoarceți puțin în Vechiul Testament, în Exod 20, la porunci, unde avem o referință la viața de familie și la efectele răului sau ale binelui, despre care am citat înainte. 20 cu 5 și 6. Căci eu, Domnul, Dumnezeul tău, sunt un Dumnezeu gelos, care pedepsesc nelegiuirea părinților în copii, până la al treilea și al patrulea neam al celor ce mă urăsc, și mă îndur până la al miilea neam de cei ce mă iubesc și păzesc poruncile mele. Am precizat la momentul potrivit, noi nu plătim păcatele părinților, dar le purtăm efectele. Urmările se lasă, fie în bine, fie în rău. Dar dacă blestemul poate fi curmat, că Dumnezeu ridică prin binecuvântare, binecuvântarea se transmite. Și binecuvântarea nu vrea nimeni să o întrerupă. Dar ea vine de la generațiile anterioare, dacă ei au fost credincioși. Privind la familia întreagă, vreau să notăm că familia este cel mai propice mediu pentru viață. Iată ce scrie în 27:8. Nicăieri, omul nu este mai la locul lui decât acasă. Ca pasărea plecată din cuibul ei. Așa este omul plecat din locul său. Și locul său, în primul rând, este familia. Chiar comparația cuibului dovedește realitatea aceasta. Unde este locul unde e păsări? Dacă are ouă? Acolo. Dacă are puișori, unde e locul ei? Lângă ei. Că doar nu este locul ei pe o creangă doar, unde s-a pus să odihnească din zbor. În cuib. Câtă trudă pentru un cuibușor. Nu îl plătește nimeni. O fac din pasiune. Fiindcă așa sunt create. La fel și noi suntem creați să ne găsim locul în familie. De la cel mai bătrân până la ultimul copilaș, care se naște cu ideea asta. Și nu-l desprinzi de mama. Doar oamenii au degenerat odată cu trecerea anilor. Pacea este baza belșugului înțelepților. Citesc din 17:1. Mai bine o bucată de pâine uscată cu pace decât o casă plină de cărnuri cu ceartă. Mai adaug și alte versete și apoi comentez ceva. 15:6. În casa celui neprihănit este mare belșug, dar în câștigurile celui rău este turburare. Versul 27. Cel lacom de câștig își turbură casa, dar cel ce urăște mita va trăi. Versetele acestea nu vor să ne dovedească cum că înțeleptul este sărac și mulțumit doar că are pace, ci duc situația până la limita minimă, chiar dacă n-ar avea decât o coajă de pâine. Pacea îi aduce împlinire. Și nu ar dori să se mute într-o altă casă pregătită numai cu grătare și mâncăruri de carne, cărora le plac în special oamenilor firești. Dar înțeleptul poate să aibă belșug în casă. Dar asta numai dacă n-a fost lacom de câștig și dacă nu și-a turburat casa și câștigurile prin păcat. Fiindcă pacea este o rezultantă a neprihănirii. Asta vreau să spună versetele acestea. Înțeleptul cu mult sau cu puțin va trăi în sfințenie și se va bucura de pace, în primul rând cu Dumnezeu și apoi cu ceilalți. Auzeam despre un credincios care în timp ce mânca a primit niște musafiri nepoftiți
Au venit niște organe să-l aresteze și el mânca mai departe liniștit. Și au zis, dar tu ai poftă de mâncare când noi după ce terminăm percheziția te arestăm? Și el a zis, da, că exact înainte de masă am citit Psalmul 23, că Domnul va întinde masa în fața potrivnicilor mei. Avea pace. Dar asta nu se poate numai în înțelepciune și neprihănire. Că nebunul se ceartă și cel care nu-i neprihănit n-are pace că i-a luat-o Dumnezeu pentru păcate. De aceea prețuiți liniștea și dacă nu aveți, luptați-vă să o obțineți. Vis-a-vis de belșug, chiar dacă vom avea o altă lecție specială pentru averea înțeleptului, descrieți totuși puțin la Proverbe 31. Și uitați-vă de la versetul 12 la ceea ce scrie. Ea, adică femeia, cinstită îi face bine și nu rău în toate zilele vieții sale. Ea muncește, înțeleptul nu este leneș. Apoi, versetul 20, ea își întinde mâna către cel nenorocit, își întinde brațul către cel lipsit. Versetul 25, ea este îmbrăcată cu tărie și slavă și râde de ziua de mâine. Deci, nu fiți doar oamenii care stați în pasivitate, la gândul că noi să avem pace și liniște, puteți să fiți întreprinzători, să fiți harnici, dar nicio activitate și nicio avere și nicio altă pasiune n-are voie să alunge pacea din casă. Ea trebuie să rămână, este primordială. Mai citesc apoi din capitolul 24, unde am găsit o idee pe care am definit-o astfel. Ocrotirea Domnului este harul desăvârșit al familiei înțeleptului. 24 cu 15 și 16. Este o avertizare pentru cei răi. Nu întinde curse nelegiuite la locuința celui neprihănit și nu-i turbura odihna, ca din aur am vorbit, care pace. Căci cel neprihănit de 7 ori cade și se ridică, dar cei răi se prăbușesc în nenorocire. Deci dacă familia neprihănită, înțeleaptă, va avea atacuri, chiar dacă va fi un moment de ispită nebiruit din start, trebuie să vă reveniți urgent, să fie restabilită pacea, ca nu cumva ocrotirea Domnului să se retragă. Căci chiar prin ocrotirea Domnului îl alungăm pe diavolul. Și rămâne Domnul ca o protecție și ca o binecuvântare în casa noastră. Și încheiem cele două părți ale studiului nostru despre cei doi soți înțelepți care se iubesc, care sunt cinstiți, despre familia care se simpatizează în reciprocitate și trăiește în pace și binecuvântare. Înțelepciunea aduce raiul în casă și duce familia în rai. 24 cu 34. Prin înțelepciune se înalță o casă și prin pricepere se întărește. Prin știință se umplu cămările ei de toate bunătățile de preț și plăcute. Ați sesizat câtă imensitate este în aceste două versete? Deci mai întâi se înalță casa, se întărește și apoi tot prin înțelepciune, prin știință, se umplu cămările de bunătăți de preț, se umplu cu valori și ele sunt plăcute. Ce lipsește la casa înțeleptului? Nimic nu le lipsește. De aceea am spus că este o imagine de rai. Are tot ce îi trebuie. Înțeleptul la el acasă. Întoarceți o foaie în urmă. 21 cu 20, pentru a reconfirma aceeași realitate. Comor de preț și un de lemn sunt în locuința celui înțelept. Dar omul fără minte le risipește. Înțeleptul le dobândește, cel fără minte, chiar dacă le are, le pierde. Și ultima idee, înțelepciunea creează o bună imagine a membrilor familiei
în societate și înaintea lui Dumnezeu. În așa fel se exprimă oamenii înțelepți, încât toți își vor da seama că ei sunt o familie fericită. Și aceasta nu este o mască pe care să o arătăm și cu care să pozăm când ieșim între oameni. Aceasta este realitatea. Așa vede și Dumnezeu familia înțelepților. O prețuiește. E o valoare. Iată ce scrie în capitolul 31, în câteva versete. 23. Bărbatul ei este bine văzut la porți când șade cu bătrânii țării. Cel căsătorit are o imagine prin prisma a ceea ce este familia lui. Care nu este căsătorit, își poartă doar propria imagine. Dar toți cei căsătoriți purtăm legată de imaginea noastră proprie poza partenerului și fotografia copiilor. 28. Fiii ei se scoală. Asta înseamnă că sunt deja mari. Și o numesc fericită. Bărbatul ei se scoală și aduce laude, zicând, multe fete au o purtare cinstită, dar tu le întreci pe toate. Și 31. Răsplătiți-o cu rodul muncii ei și faptele ei s-o laude la porțile cetății. Porțile cetății reprezintă imaginea publică. Și adaug în aceeași idee din 1 epistola lui Petru, capitolul 3, așa cum vede apostolul, care la rândul ei a fost familist, lucrul acesta. Citeți de la versetul 2. Când vă vor vedea felul vostru de trai, e vorba când îl vor vedea cei din familie, soții, în dreptul soțiilor, e valabil și invers, curat și în temere, podoba voastră să nu fie podoba de afară. Nu estetica și partea fizică dă valoare unui familist. Nu ceea ce stă în împletitura părului, în purtarea de scule de aur sau în îmbrăcarea hainelor, ci omul ascuns al inimii în curăția neperitoare a unui duh blând și liniștit, care este de mare preț înaintea lui Dumnezeu. Cei din familie vor gusta din interiorul tău. Și chiar dacă tu arăți la cei din afară exteriorul tău, când cei din familie au gustat și gustul a fost neplăcut, dacă nu sunt înțelepți sau dacă vor fi ispitiți în mod repetat, poate te vor demasca într-o zi și îți vor arăta poza reală, nu cea cu care pozezi în afară. Domnul să binecuvinteze toate familiile cu înțelepciune, pentru ca să inunde iubirea și pacea și să fie fericiți urmașii. Amin. Ați ascultat un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca.